Bine v-am regăsit la un nou videoclip. Astăzi o să facem un videoclip cu un prieten de-al meu. O să facem ascunde arma pe Sestone. Ok. Noi doi ne-am întâlnit pe Discord și el are un cont, un cont pe YouTube. O să vă las în linkul de descriere. Era în descriere canalul lui. Trebuie să dau suc dacă vrei, dacă dai bani. Eu nu mi-au cont. Dar seculitul că la mine e banul. Nu te prinde matușa de la dacă nu te arătă, nu te scriu. Mă auzi? Da. În momentul ăsta o să intru și eu și o să facem ascunde arma pe Sestone și da, nu uitați să dați pe butonul de like, pe butonul de subscribe și v-am zis, la 30 de abonați fac giveaway 200 gold. Ok, până atunci putem să ne luptăm. Haide, be. Ok. Am un FPS-ul mic, dar nu înțeleg de ce. Să ziceți dacă vă place nou FPS, USP. Așa, USP. USP care mi l-a luat StatTrak, fost sticăre. Ok. Și mi-a schimbat și cuțitul, dacă nu știați. What, mi-a dat cap. Ți-a plăcut? Da. Și nu uitați să intrați la mine pe server, pe Discord, și o să vorbim acolo mai multe. Și v-am zis, la 30 de abonați, de dau giveaway 200 gold. What, s-am dat cap. Hai la mine. Hai la mine. Mie merge greu, dar nu înțeleg de ce. Poți să fii tu cel care câștigă 200 gold dacă aduci 30 de abonați. Mai mușcanei. Nope. Mi-am dat eu singur fresh. Bine, să înceapă ascunde arma pe standard. Ok, tu te duci în A. Prima. Nu. Unde te duci? Unde te duci? Unde mă duc? Sau de... Tu unde te duci? Eu merg în B. Ok, eu duc în A. O să ascundem arma. Nu știu dacă o să găsesc aici. Hai să vedem. O să o spart aia la întâi? Da. Ok, o să ascund, uite aici. Să vedem dacă o găsesc aici. Ok, gata, eu am terminat, poți să vii. Așteaptă 2 secunde. Ok. Gata. Poți veni. Trebuie să ne uităm foarte bine. Ok, trec în bătaie. Ok. What? Nu că nu are voie. Are voie să muncească, dar câte ori fost la muncă, l-a prins chiar și l-a dat afară. Are voie să muncească, te minte. Fugi. Ai găsit-o? Wow, dar nu înțeleg n-am să ui mult. Ai 1-0. Da, n-am prea... Lasă-le acolo.
Așa. O să Iar iau mă una să las AVM. ție. Eu mă duc pe acasă. Asta. Da, eu mă duc. Să facem o schemă aici. Acum avem voie doar în zona roșie să ascundem, da? What the... Nu știu să ascundem. Gata. Gata, a dispărut arma de pe hartă. Ascunde un pistol. Așteaptă 2 secunde. Da. What? Ok. Ai găsit-o? Da. Da? Da. Cât de scumpă, că nu e un milion. Nu stai, n-am net deloc. Nu că n-am net, n-am FPS-uri deloc. Aia. Îți las un... Așa. Hai să iau solul cu mine. Eu merg în B. Da, știu. Eu am terminat. Deja? Eu încă nu sunt în B, de-abia acum am ajuns. Stai 2 secunde. Da, hai să... Gata. Ia șlapul de acolo. Ia șlapul ăștia de acolo. L-ai aruncat? Aici, că trebuie să fii aici. Unde e arma vieții? Ai găsit-o, nu? Nope. Da, i-am spus. Bă, dar nu mai fugi. Bă. Bă, n-ai găsit-o pe Mamă. Ai trecut de 100 de videouri pe lângă ea. Serios. Da, era la scările alea acolo. Ai pe bune. Da. Hai, da. Eu am. Popoa, pitida. Gata. Gata. E cu arma asta ei. Ai găsit-o. Era în pat. Ești tu în pat, da? Alo? Ai găsit-o? Nope. Ai ascuns-o în zona roșie? Era aici la zila. Nu știu cum să zic. Da, În fine, mai dau până. unde ești? Merg în A. A, tu mergi acolo. Adică în B, nu în A. Eu merg B. Unde se ascunde o armă în B? Iar intra
Da, e ușor de găsit. Și la mine, gata. Să vezi cum am... Să vezi cum am pus-o. Am găsit-o. Deja? Da. What the fuck? Ce? What? Ai văzut Ok. ce cap ți-am dat? Aha. Bă, ce cap ți-am dat? Aruncăm bombă inutilă, eu merga. Da, tu mergi acum. Opa, pirida. Și... Oh. Unde ți-o ascund eu să nu o vezi? E perfect. Hai, eu vin. Acum ascult. Eu vin. Gata. Bun. Unde lui? What? Am și găsit-o! Vă auzi? Ce strâns? Da. Am să-ți las o armă care îți face ție skin-ul. Adică îți face mult. Ah, Ce? stai că știu de... Așa l-a luat, că nu l-au văzut atunci, așa l-a și dat. Să fac un Eu vin. screenshot. Da, era ca și cum i-a sărit o piatră, știi? Da, da. Oricum, ăla, doamne, Nu știu dacă era ceva. Ce nu se încuia. Azi prost. Am auzit. Ok, prea mare. N-am deloc FPS, nu știu de ce n-am FPS. Acum eu mă duc, nu, acum eu mă duc în să ascult. Am plecat, da. Ok. Eu am terminat. Aproape. Mai am un pic. Stai. Gata. Buu! Vezi că vin. Ai găsit-o? Ce? Ai găsit-o, mă? Bă, bască am lag! N-am FPS. Deci am tras numai pe lângă. Păi și eu am tras că n-am deloc FPS eu. Îți las o armă care e ok, adică nu-i nașpa. Și ea să las, și eu Poți juca cu ea. și eu am să las un bum! Ah, Hehe! Gata. bă, eu mă duceam mâna. Nu trebuie. Păi, eu am pus arma A și tu în B, acum e rândul meu. Ah, da, scuze. Ia vezi dacă, cred că o găsești aici. Unde se ascunde în B? Eu am terminat!
Da, nu găsești. Eu Eu am încă terminat. nu. Eu încă nu. Gata. Hai, repede, repede, repede. Da, sunt mort. Ha. Oh, mi-a apărut ceva pe ecran. Gata. Ai găsit-o? Hela, ai trecut pe lângă ea și... Stai! Ai trecut pe lângă ea. Nu mai fugi! Bă, dar nu-i corect, nu mai fugi. Am câștigat! De... Ai găsit-o, dar de ce ai fugit? Când te găsesc, nu mai avem voie să fugim. Ok. Ok, ce să ascund eu acum? Ok, am să las ceva greu, dar cu multe gloațe. Știu deja. Ce? Ei, cred că armele alea duble. Ah, Deja că o găsește și aici. gata. Hai, da. Dar asta tot fumați. Ai găsit? Nu, tu. Eu deja vin. Ai, nu. Nu dă telefon atât. Cum să... Da, am mai urât. Astăzi las ceva greu de tras cu ea, dar... Cred că știu deja ce-i. Ce? E seringa. Du-te, bă, că dă de ce văd. Am să-ți o pun, ok. Se camuflează perfect. Po! Gata. Unde să ți-o lăs, o să-o las. Două secunde. Da. Hai, da. Oh, eu. Ui, bă, Unde o spun? e verde, vezi că e camuflată rău de tot. Dacă e verde, cred că știu deja unde e. Mersi de indiciu. Deci nici n-am apucat să trag, el deja m-a găsit. Ok, Tu mă așteptai. da. O să-ți las o armă care ție îți place să joci cu ea și îți place foarte mult skill-ul. Bum! Ha. Dar nu oriunde, Zic în pula. chiar aici. Nu. Hai, da. Gata? Stai, Nu, de ce? Aștept. gata. Nu, dar nici aminte, l-o plimbat la 40 de minute de sus, că trebuie să trec la curte și nici nu m-a până arunc acolo pe siretul unde nu e dacă din Să vedem. aici. Urmă și eu îi cu la Vera, după ce și-o Ai găsit-o? Nu. cu instructorul ăla care dat el are, da. Nu dai un ridiciu că eu ți-am dat un ridiciu.
ce scări. Hela, unde era? Nu zic. Fuck. Ce să-ți iau? Hai că-ți iau acum. Ok. Eu ți-am luat o armă bună care Ia de la... unde? Eu ți-am luat o armă bună care de la apropiere rupe tot. Și te aruncă 100 de metri în aer. Hai că vreau să fac Oh, asta. oare merge aici? Mai așteaptă 2 secunde. Hai că vin. Gata, gata. Cred că o găsești. Ai găsit-o? Nope. Tu ai găsit-o? Ce skin fain! Ai găsit? Mă, dar vezi că îmi place mult skin-ul. Am și... Vino pe. Yeah! N-am deloc. E fain skin-ul. Da, e chiar fain, îmi place foarte mult. O să-ți las asta. Bun, eu un A. Da. Bun. Eu pot deja să vin. Nu știu de tine. Gata. O veni? Da. E în site? Așa, nu inside. Cred că ai găsit-o. Ai găsit-o? Nu. Unde ești? Nu zic. Trebuie să aud. Nu! Unde poate să fie? N-ai voie să mă bați cu cuțitul. Nu, că nu te văd. Dar unde? Hei, da. Da, ui, m-a bătut. O să joc cu... Da. O să-ți dau armă. Hai, da. Tu nu știi ce în țară, Daniel. Hai să mergem. Unde? Ce prețuri iau? Gata. Eu pot să vin. Păi să mă rog dacă nu. Uite, să se... Ah! O să-ți dau o lamă, dar... Da. Toate somulește acolo. Iulie mi-a... Ai găsit? Ai găsit? Da. Bravo. Hei, Ana, eu ți-am lăsat ceva frumos, nu mi-ai lăsat asta. Cred că mă fac. Te rog, nu! Numai pe lângă, da. Nu, bravo! Păi bun. Băi, mie îmi place ascunde arma. Da, și mie îmi place. Îți dau o armă care o să te avantajeze la scor. Zici tu? Și pe tine o să Da. te avantajeze.
Gata, eu mă duc poveni. în A? Eu mă duc în A? Nu, tu B, că eu am fost în B. Am uitat. Stai așa. Ok, o să o ascund undeva. Vezi că nu e în site, să că nu e în site. E un pic mai departe Știu de site. deja. E departe de site. Nu chiar departe, departe la o casă. Dar e undeva sus. Dar nu e în casă, e undeva sus. Hai, repede, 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 repede. What the fuck, ce ai făcut aici? Nu contează. Ok. Unde ai ascuns? Vezi că eu Nu e diciu, dar eu nu e diciu. sunt în niște scări. Iar ales ce pe niște scări. Unde ești? Nu cred! Nu cred! Ah. Ultima rundă. Cred că o găsești. Eu am avut Uite, eu tua. am avut o da. Uite, uite. N-am deloc prea mult FPS. Eu am terminat, să știi. Mai am un pic. Ok. Gata. Eu vezi că deja am trecut. Sunt în B. La mine să știi că nu e în site. La tine e în site? Nici a mea. Ok, mersi de... Unde poate să fie? Vă ai spus-o bine. Oh. Mersi de mă. Eu n-am găsit-o. Unde ai ascuns-o? Nu e în site, să vezi că nu e în site. Măcar zi-mi unde ai ascuns-o, că oricum mă smart. Acolo, unde intri în apartament. Serios. Da. Stai, măcar să o găsesc, să văd unde ai ascuns-o. Uite acolo. Unde? Tot eu am câștigat. Da. 10-7. A fost fain. Da. Cam asta a fost videoclipul de azi. Eu v-am pupat. Poți salut. Pa. Ne vedem la următorul videoclip.